Easy production. Astăzi femeile vor un bărbat în viața lor. Nu orice bărbat să fie dotat și să le țină cel puțin o oră în pat. Ari, ex-combate toba mare. Ari, ah mamă și chișoare. Ari, ex-combate toba mare. Ari, ale mamă și chișoare. Mamă, ce mor femeile de mine, la vârsta mea mă țin bine. O noapte în dormitor cu mine și face băiatul ce vrea de tine. Mamă, ce mor femeile de mine, la vârsta mea mă țin bine. O noapte în dormitor cu mine și face băiatul ce vrea de tine. Pupă-mă bine, lăsă-te jos că-mi convine. Hai profit acum de trupul meu, hai că m-a fost să muși din tinera. Ari, ex-combate toba mare. Ari, ah mamă și chișoare. Ari, ex-combate toba mare. Ari, ale mamă și chișoare. Mamă, ce mor femeile de mine, la vârsta mea mă țin bine. O noapte în dormitor cu mine și face băiatul ce vrea de tine. Mamă, ce mor femeile de mine, la vârsta mea mă țin bine. O noapte în dormitor cu mine și face băiatul ce vrea de tine. Mamă, ce mor femeile de mine, la vârsta mea mă țin bine. O noapte în dormitor cu mine și face băiatul ce vrea.